Observatorul orei 16 se încheie aici, urmează meteo și acces direct. Se aflat detalii noi despre funcțiile la crimă de la Neamț, de cadastrul privirile 5 ani a fost găsit în zapatul pe care caută nevoada și mecanismul de acum 15 ani face dezvăluiri viitoare. Întreaga complexiune la moment de la acces direct. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi frumoasă în continuare. Pe curând! Acest program este sponsorizat de